Andrei și Ana Maria, în Ana Maria. Andrei, în Ana Maria, Ramona, nu vine, da! Da! No, sugați! Da! Intră repede pe live! Să vezi cum stai ăștia. Sugați! Sugați, dai un pumn, băi! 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 Băi, Doru! Doru, dai un picior! This is Sparta! Doru, pune ușa înapoi, Doru, bată-te-ar Dumnezeu. Ha? Mai taie de ne-a mâncat-ar cancerul, să dea Dumnezeu. Ce pe tine? Și dai un picior tare și dici, spui așa, this is Sparta! Și mai tare cu piciorul, hai! Andrei, te iubesc toată lumea, Andrei și Ana Maria. Futu-te în gură, zici că e ușă de cambuză să moară fata. E dotată bine, fă vizetă, mânca mea și zobozul. Bravo, sări lanțul. Da, nu contează, ia toporul și continuă. Wow. Bă, dar n-am topor, bă. Are forță, îți dai seama ce s-a... Domnule, păi dacă tu ești zici că v-a dat în punga cu stexuri, mânca mea slobozul, că spui că ești tăițel. Mai, gospode, ia toporul sau intră cu capul. E normal că n-ai forță, că ai 20 de kg ut, mânca mea variala. Fă cumva ceva, mai fă ceva, să vreau. Uite, bă, vezi că o sări lanțul și n-am cheie. Uite. A sărit lanțul. Un ciocan! Dă câteva picioare că cedează! Ce umăr că jur pe umărul? Încă trebuie tăiată, bă! Are corp transparent. Nu ai tăiat-o? Nu am putut să tai, că o sări lanțul. Mie cum eu, tii cum eu, Ticu. Trebuie gaură să fie acolo. Ia o piatră de afară și dă cu piatra, bată-te-ar Bă, Dumnezeu. stai, bă, să sară, bă, stai așa, ho. Da, tii cum eu. Nu sară lanțul pe tine, O sări lanțul, uite. dar să nu sară pe tine. Lasă-l acum, că n-are Uite. ce să taie. Uite, Da, ia. nu tii cum eu, trebuie gaură. O rangă, ia o rangă, tii cum eu. Stai așa, halo cancerul, ce-o stomacul. Uite, Andrei, toată lumea și Ana Maria. Andrei. Toată lumea Andrei, respect Andrei Incea și dați-i follow. El găsiți la Mă, lucru. de rumegust, Ia, halo mă, cancerul, da, te salele, să. Eu știu că nu se lasă sugaș până nu ne distruge ăsta. Haide că mai jucăm după, nu-i problemă. Haide, fă gaură. Stai așa, bă, stai așa. Ia dară, ia. Tii cum eu. Andrei, tii cum eu, beau pe lieu tău. Ioi, mica mea, eu pizda ta. Ioi. Ești bobozul. Frate, uite, Ia uite, frate, uite. Unde uite, tată? eu nu mai am rangă, nu mai am nimic, stai să văd dacă pot să fac, stai așa.
Unde, tata? Unde, tata? Unde, tata? Tebe te rogul putea. Te luputea, lebile zile, că te bagi ne tupălăm. Tebe te luputea, putu-te în gule, te fut. Tebe te lupupea. Ucea, tebe te luputea. Da. Ce hai, că n-ai să... Ce pe tu Stai așa că o fac. O fac să moară familia mea dacă nu fac drujba la loc. Face drujba la poi, în stare. Fraților, deci Doru ăsta e un copil ambițios. Deci dacă mă credeți... Mergi și cu boxa. Ce vrei să mă descalzi? Da. Nicolas, te iubesc. Ține cu el acolo, frate, nu-i problemă. Te pup, eu n-am nimica cu nimeni. Eu am treabă cu fraierul ăsta că nu-și făcea provocările. Acum văd că a început să-și facă provocările. Respect. Ai înțeles? Acum văd că a început să facă provocările. Oh. Bă, frate, nu mai pot să o fac, jur pe familia mea dacă mai... Băi, oh. Dar urât ești, bă, să moară familia mea, urât de tot ești. Încercăm, os. Sunt atâtea de făcut. Trebuie să spargi, nu ești în stare, bag pula. Eu spart toată ușa cu cotul, ești prost? Băi, nu mai pot, nu știu de ce nu mai pot să oprim. Eu am făcut gaură, nu știu, cu cotul. Tu nu poți să spargi ce ai tăiat? Mai am de tăiat un pic, mai am niște tăieturi. Uite treabă totul nașime de când i-am dat două coate, l-am spart-o, mă. Eu am văzut pe live. N-are un topor în casă de șniță. Bag pula nea ușă, că numai de fier să nu fie, că de lemn trec prin ea, ești prost. Dar bine, el are 20 de kg tu. Deci că-i tăiți el să moară familia. Ciocan, are un ciocan. Un ciocan, Doru. Hai că, și-a revenit Rucba. Doru, nu se vede, Doru, nu se vede! Doru! În cazul în care ți are Doru drujba în cap și stai capul, nu-l vedem. Hai, tu. Nu se aude, n-aude. Pula mea, e uite de la poliție să moară familia mea. Ușor, Doru, să nu scap drujba pe mână, că-i subțire tare mâna ta, ferească Dumnezeu. E ca și cum n-a fost. Așa pleacă. Azi nu. O, nu? Tu vezi tot, nu? Doru, pune că nu vedem! A făcut ușa în ușă să moară mami. Ia să vedem. Uite brațele lui Iisus. Tare. Ascultă-mă, Doru, n-ai de unde să faci jos de plancardă de aia să pui pe tine, atenție, fragil. Futu-te în gură să te... Bagă să văd. Mamă, cum a fost să vezi pe cineva care să fute în patul ălălalt, să moară familia? Auzi, pune perdea în ușă să moară familia mea, că e bine. Doru! Hai, mi rău să n-am noroc. Sugaj, nu mai știu să întorc camera de... Sugaj! Cum? Mamă, respect, Doru, aplauze toți în comentarii, respect. Prima provocare care ce-o duce la bun sfârșit. Respect, ne închinăm în fața noastră.
Că în fața ta ne căcăm. Du-te dracu de gunoi. N-auzi. Nu cum, ti cum eu. Ti cum eu, pe pizda ta. Ti cum mica mie. Mica mie. Ne apucăm de boxe. Fii atent. Nu? Seara asta mă dau peste cap, fac orice, jur. Nu zi ti cum eu. Ti cum eu. Cât crezi că poți să aibă și ăia acolo care faci tu manevre? Cât Ușor. crezi că poți să ducă? Ușor, ușor. Ti cum eu. Cât crezi că poți să ducă, mă, pe ceagule, mă? Fii atent. Fii atent. Eu nu renunț. Tania, te pup, mulțumesc. Căr curatul pe Tot. Căr curatul, fă curat, mâncați și pizda ta, muiere, fă curat. Fii atent aici, Ti bețeagule. cum eu. Fii atent. Da, ti cum eu. Te-ai jurat pe familia ta, Aline, te duci în cimitir. Eu fac, mă, provocările. Tu știi că eu sunt regele provocărilor. Bun. Mamă, stai să fumez o țigară. Dă-mi- Eu nu aș intra, mă, cu așa. Tu trebuie să stai la pândă la maxim. Eram big blind. Știi ce e big blind? Da, când ai... Un singur blind am avut.